v-am regăsit la un nou episod de Standoff 2. Astăzi o să facem un 1v1 pe privat. Și dacă mai vreți episoade de genul, dați un like, lăsați un comentariu, dați subscribe și toate cele. Și-a băgat deșteptul pe public. Revenim. Da, băieți, am revenit, da. Denis, nu mai repeta aceeași greșeală și hai să începem. Ce jucăm prima dată? Sandstone, ai băgat, nu? Da. Sandstone. Da. Ok. Sandstone, ok. Băi, te fac varză, sincer, te fac... Băi, fărâm te fac la Oricum Standoff. am un avantaj că tu nu te jucat de câteva luni. De fapt, m-am lăsat de Standoff. Dar dacă vreți să mai facem videoclipul cu Standoff, să dați like. Neapărat. Dacă nu văd aici maxim 5-6 like-uri, eu nu mai joc aici. Nu mai apar pe canal, Da, nu mai apar. Nu mai. Niciodată. Niciodată. Păi, băieți, nu uitați să dați like. Dacă vreți ca să mai joacă cu noi Denis Standoff 2, nu uitați să dați like. Hai mă, vii odată. Stai că vin. Gata. Hai. AVP? AVP, boss. What? Te vedeam. Văzut că Hai la mă, hai la mă. Nu. Hai la mă, mă. Vin, acum vin. Uite, în spate. Bă, se vede că e vibe. Căpățână? Am dat eu. Hai. Bă, dar când ți-ai luat pistolul ăsta? De mult. Zice de mult. Bă! 16. E prea bun pistolul ăsta. Păi de zis. Gani. Pe Minecraft golani. Cu diamante încesc ca să mă vadă toți dușmanii. Dar asta e antrenament. O să, după videoclipul ăsta, o să mai facem un videoclip cu Minecraft. Cred că-i prindem una prostului. Că să-ți dau cap. Ai fugit. Să-i dau și eu un scop. Ce te crezi, mă? Ce te crezi? Ai nu ai scut. Ce scut am eu, mă? Ai scut N-am prima scut. dată. Nu, ce cap ți-am dat. Când te resetezi, ai aici. Au, bărică. Trebuie să aștept. Ok, nu știu chestia asta. Să Bă, nu te-am pe dat cap. Standoff. Nu mi-a dat deșteptule. Bă, da, sunt prea prost la Standoff. Eu sunt prea prost la Standoff. Stai, bă! Stai, bă! Ce puțin, nu mai puteai să tragi? Nu. Nu, auzi, nebun. Corect. Da, cam Nu prost. știu ce am, bă. Nu știu. Dar e de antrenament chestia asta, nu? Da. Eu sunt nou pe Standoff și așa că nu știu chestia. Lulululu. Mamă. Mă faci recunosc. Deagle? Da. Hai, Deagle. Mamă. Și Denis, cu ce te ocupi? Ce să fac? Cu ce te ocupi tu? Cu ce te ocupi tu? În timpul liber. Ce te ocupi? Ia zi. Cu ce te ocupi, Denis? Cu nimica. Cu nimic. Ești varză. Eu mă ocup cu fete. Dacă o luăm așa frumos. Dacă o avem așa. Lasă că tai la montaj. Ok. Da, Denis. A doua rundă. Bă, cine e ăsta de aia? Hai. Bă, nu vrea să te atingă glonțul, dacă mă crezi.
Adevărat. Auzit, oricum era. Adevărat șmecher. Eram două. Adevărat șmecher sunt, Ce bă. jucăm? Nu pot să cred că sunt adevărat șmecher. Orice armă. Jucăm Ce vrei aici? tu? Ce vrei tu? Orice armă. Eu sunt cam... Dar fără lefte. bombe. Lefte. Fără bombe. Lamă? Vrei lamă? Da. Hai la mă. N-am zis lamă, am zis că sunt lefte și pot să-mi iau aia. Bine, vrei lamă? Stai. Hai. Hai, ce faci? Ce faci? Opa! Bă, dar- Luță de Marie! Hai sus! Aoleu, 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 aoleu. Aoleu, ce Prima dată mi-a șmecheră mers bine, da. bătaia. Nu mai merge bine, Că mâna a băieți. făcut? Nu mai merge bine. Nu, ce vrem? Aoleu, am uitat. Adică ce vrem noi, adică pe urmă. Știi ce joc eu în ai mei când joc public? Mm, Digger și AWP. mm. Și deci te-am terminat. Te cred. Șmecher. Te aveam fix pe cap și n-am tras. Șmecher. Te aveam fix pe cap și Mm. n-am tras. Dar fără bombe, bă. Să știi asta. Fii atent, acum Fără bombe. te iau cu tonul meu mic. E bine. Epic. Îmi dai cap, a? Da. Să vă la cap. Mm. 50 de minuți. Bă, de ce stai pe shift? Nu știu. Eu Vrea. ce pistol are el, mă, l-am luat. Ia uitați-vă, mă, ce epic are el. Ce epic retardat. Ia Bă, dar uitați-vă. ai câștigat o lună. Bă, ce cu mine, bă? Mă ia ăsta și n-a jucat de o lună. Bă, dar m-am mai jucat niște 2-3 meciuri. Gata, m-am Vreau activat. să steau cu epicat, ce dracu. M-am activat. Nebun. Ce ziceam? E nabă. Zice un... Da, dacă. Sharpily. Sharpkilly. Dar n-ai. Eu sunt prea concentrat, de asta nu vedeți. Opa, că zic că... Nu, hai că n-am gana. Hai că o să fie lentul de ăstea. Bă, frate, cum nu i-am prins? Frate, ți-am dat avut vedere. Mulțumesc. Aveam bani de avut, dar nu mi-am luat. Deci i-am. Dar nu mi-am luat armură, uite ce prostă, doamne. E bine armat ca asta. Hai la luptă. La luptă cu cioromanii. Bă, vedeți ce ziceai. Cum să n-am dat venit, Bă, cum? Cum? G. Păs, numai cap ți-am dat. Camedă. Ți-am luat 50 viață, doamne. Am hack. Știi, mi-am cumpărat happy mode și nu. Hai că poți să-ți cumperi happy mode. Hai că o dai din alea, din alea. Șmecher tu, a? Eu dau țepe. E șmecher tu, nu? Bă, dar de ce joci în AVP? Nu mai juca în AVP. Ai zis că avem o ceară. Mă, ce bine am revenit. 5-4. Ai întors scorul Da. internațional să mor. Trebuie să mă angajez la... Unde stai în La infracțiune. Chiar nu vrem să o hit. Nu, chiar nu vrem. Eu Tecno, desigur. Dar de ce zici? Se zice Tech9, prostule. Tech9. Dar de ce vii? De ce pușezi? Că te aud. Pe lângă cap, nu știu, pe lângă cap. Bă, ți-am dat numai în locul pe lângă cap. Bă, ești prost. Uite, vezi? Ți-am dat? Gata, băie. Am muncit prea mult să iau cap. Aoleu, băleu. Mulțumesc pentru Deagle, n-am ce să zic. Păcat că n-am avut gol. Păcat. Ce să Păcat, zic? ce să zici? E un păcat max. Eu cu stand-up sunt legat așa. Mă, ți-am tras. Bă, Pe crouch stau, fii atent. Ce faci?
Dar de ce te uiți la mine? Noi suntem în aceeași cameră, by the way. Și ne vedem reciproc. Noi începem să învățăm. Hai băieși. Uite unde stă net. Bă, faci mai necas. Vin spre tine. Băi, cât HP ai? Să mor tu că ai 20. Da. Și by the way, dacă vrei să mai facem videoclipe când își ia Bătaie. Econ bătaie, să mai facem. Mai ziceți în comentarii. Dacă mai vreau să ies bătaie. Dacă mai Tot în vreți să... digălteau. O hit? Ce joc nebun, ce joc ești nebun. Cap. Fii-ați-mă, cap. Hai că cap Hai n-ai că dat. cap. Zic cu ai mea tătă. Am una mai bună, să știi. Cap mi-ai dat dacă e. Știu și eu, Roma. Dar nu mi-am luat pana mea armură, pardon. Păi, Eu nu mi-au de 4 meciuri armură. eu nu mi-a luat deloc. Nu știu de unde am armură. Cred că mi-am luat eu de mult. Hai, iese scapul să-ți iasă. Bă, dar fugi. Fugi, ne trebuie. Nu vine să cred. Mamă. Nu vine să cred. Dacă nu i-ai zis ăla, te făceam baiză. Bă, dar cum ridici așa de repede, bă, cu aia? Am touch film. Și tu n-ai. Bă, te iau și în Deagle, te iau și în Naima asta. Da, bă. Te iau și, cred că și din săritură din asta. Te ai și noscop dacă e nevoie. Da. Hai cum să nu, dacă e, hai că e, Hai, dacă fii-te că te iau în Deagle. Hai că e, dacă e. Hai. Ce faci, frate? Mamă, smaci. Bă, ăsta sai ca nebun, mă. Sai ca nebun și eu rămân cu Deagle-ul. N-ai ce să zic, băiat. Da, fraților, like, subscribe și toate cele. Papa, eu v-am pupat. Eu am fost Reconitu, el a fost... eu sunt așa, nu știu ce. Papa, like.